Un tânăr din comuna Traianu a ajuns în atenția procurorilor după ce la un filtru de poliție a fost descoperit la volanul unei mașini, deși nu împlinise vârsta la care se poată da de permis. În urma activităților desfășurate, polițiștii au depistat pe raza comunei Traian un tânăr de 17 ani, în timp ce conducea un autoturism fără a deține permis de conducere. Timp de 3 zile, polițiștii au constituit numeroase filtre pe DN65, dar și pe raza municipiilor Slatina și Caracal, pentru a împiedica pe șoferii aflați sub efectul drogurilor și băuturilor alcoolice să-și continue drumul. Sute de șoferi dintre cei trași pe dreapta de oamenii legii au fost testați. Mulți dintre ei au rămas pietoni. Polițiștii au efectuat aproximativ 630 de testări privind conducerea sub influența alcoolului sau altor substanțe. Totodată au fost reținute 54 de permise, dintre care 21 pentru conducere sub influența alcoolului. În acest weekend prelungit, acțiunile oamenilor legii au dat roade, nefiind înregistrat niciun eveniment rutier. Polițiștii promit că astfel de acțiuni vor continua, încercând astfel să pună capăt indisciplinei în trafic și respectării legislației rutiere de către toți cei care se urcă la volanul unui vehicul.